Salut! Sunt Laura Laurențiu, bucătar și food blogger la lauralaurențiu.ro și îți spun bun venit în bucătăria mea, unde vreau să împărtășesc cu tine rețeta unei salate foarte gustoase și foarte proaspete, pe care o fac de câțiva ani cu ocazia Crăciunului. Salata Coronița de Crăciun. E o salată aperitiv simplă, cu ingrediente accesibile, dar care are un gust mediteranean foarte răcoritor și de aceea am ales să o pun pe masă împreună cu preparatele tradiționale de Crăciun, care știm cu toții că la noi, la românii, sunt destul de consistente. Hai să-ți arăt ingredientele și modul de preparare. Eu folosesc 100 de grame de mozzarella fresca în bocconcini, 75 de grame de feta tăiată cu bulețe. Folosesc 40-50 de grame de salată fetică sau limba mielului, valeriană, cum mai este impropriu denumită, 30 de grame de crutoane proaspete din pâine de casă, 10-11 măsline verzi, 80 de grame de roșii cherry cât mai mici și 70 de grame de roșii galbene, 60-70 de grame de sos pesto, 6 rămurele proaspete de rozmarin și opțional câteva frunze de busuioc. Odată prezentate ingredientele, aproape că aș putea spune că rețeta e gata, pentru că se face aproape singură, e foarte ușor de pregătit. Doar că înainte de a ne apuca de treabă, trebuie să fim siguri că ne-am spălat și zvântat toate ingredientele, roșiile, salata, de asemenea, crutoanele să fie gata, busuiocul, brânza porționată, totul pregătit. Avem nevoie și de un platou cât mai mare. Eu folosesc acest platou alb, are diametru de 32 de centimetri, tocmai în ideea de a putea forma o coroniță care să se vadă frumos pe platou, să contrasteze cu platoul. Pun aici în castron crutoanele și o să adaug peste ele o lingură bună de pesto. Este un pesto de busuioc. Eu vara pregătesc acest pesto clasic cu usturoi, frunze de busuioc, parmezan și semințe de pin. Uneori am trișat și le-am mai înlocuit cu nuci sau migdale. Și îl porționez în borcanele de câte 100 de grame și îl păstrez toată iarna la congelator. Scot atunci când am nevoie, se decongelează și are o aromă perfectă, de parcă ar fi fost pregătit chiar acum. Am amestecat crutoanele cu un pic de pesto ca să prindă gust, vor absorbi din sosul ăsta. Iar următorul pas va fi să desenez efectiv cu pesto un cerc pe platoul pregătit. Deasupra acestui strat de pesto o să încep să asamblez salata, iar el fiind la bază nu va permite ingredientelor să se miște pe platou și le va da în același timp și gust. Deasupra acestui prim strat de pesto distribui cam jumătate din buchețelele de salată. Salata, intrând în contact direct cu pesto, își va trage gust de parcă ar fi un dressing. Deasupra salatei o să distribui crutoanele. Deasupra de crutoane, următorul strat de salată. Crutoanele, evident, au un gust foarte bun, dar nu sunt cel mai apetisant, cel mai arătos element din salata asta. De aceea le ascund între două straturi de salată verde, de salată fetică. Și baza salatei este deja formată. Următorul element pe care îl adaug este rozmarinul, care nu are altă funcție decât de decor, dar evident că după ce consumați salata puteți folosi rozmarinul pentru o friptură. Pur și simplu o să aranjez de jur împrejur aceste bețișoare de rozmarin. Rozmarinul ăsta seamănă cumva cu ramurile de brad și dă un aspect de Crăciun salatei. Iar acum o să așez brânzeturile, încerc să le distribui în mod egal. Pun și cuburile de feta. Iar acum, în sfârșit, o să adaug culoare în această salată. O să pun roșiile. Roșiile nu sunt de sezon în perioada Crăciunului, însă aceste roșii sunt de la niște sere din județul Timiș, la aproximativ 15-20 de kilometri de Timișoara. Sunt niște fermieri care le produc. În timpul iernii oferă cu precădere roșii cherry și sunt foarte dulci și foarte gustoase. Deci chiar dacă nu sunt preparate de sezon, faptul că le folosesc e o modalitate de a sprijini un producător local. Deja arată foarte bine și apetisant. O să mai adaug și măslinele. Încerc să le pun pe unde observ goluri
Și acum, cu o linguriță, o să picur fiecare bucățică de mozzarella, se poate și peste feta, bineînțeles, dar în mod special peste mozzarella, cu câte puțin pesto. Mozzarella care nu are ea în sine un gust foarte pregnant și de aceea acest aport suplimentar de gust este foarte bine venit. Iar ultimul pas, absolut opțional, mai mult ca să sugerăm care este aroma dominantă a salatei, câteva frunze de busuioc. Și asta a fost tot. Salata mea este gata de servire, arată foarte apetisant. Mi-a mai rămas sos pesto pe care o să-l ofer la masă, la fel crutoane în plus, pentru că întotdeauna există apetit pentru mai multe crutoane. După cum vedeți, e o bucurie de culoare și de aromă, miroase minunat și vă asigur că este extrem de proaspătă și de plăcută. Sper să fie o idee pe gustul vostru, să o încercați. Dacă vă va plăcea, vă invit să o distribuiți și prietenilor voștri de pe rețelele de socializare, iar mai multe detalii despre rețetă, nu că ar fi complicată, dar oricum le găsiți pe blogul meu la linkul care doar ce a apărut pe ecran. Este linkul cu rețeta publicată pe blog. Dacă tot am menționat platformele de socializare, să știți că pe mine mă găsiți și pe Facebook, pe Instagram, pe TikTok, iar canalul de YouTube rămâne locul unde vă aștept mereu cu noi rețete și idei delicioase, așa că vă invit să vă abonați și neapărat să dați subscribe la toate notificările. Pe curând!